ești undeva aici, din fericire. Dacă urmărești acest video din altă parte decât acest loc, lasă un comentariu. Ardem de curiozitate să ne cunoaștem. Dacă nu, trebuie să discutăm ceva. După cum spuneam, ești undeva aici. Ești un mic fir de nisip pe o plajă. Ești atât de mic încât nu poți raționaliza raportul între tine și univers. Un gigant în care își fac veacul tot felul de energii și multe alte chestii pe care încă nu le cunoaștem sau pe care ne vom cunoaște niciodată. Te afli pe această bilă acoperită cu un lichid pe care strămoșii noștri l-au numit acum ceva vreme apă. Comparativ cu dimensiunea universului, din câte știm până acum, aici ești. Călătorind dintr-o parte în alta cu o viteză incredibilă prin nimic. Nimic ce poate fi în același timp totul. Revenind, bila despre care îți spuneam o să-ți ofere tot ce ai nevoie pentru a sta o perioadă pe aici și apoi a pleca spre stele, ne place să spunem. Dar nu știm unde, nu știm când, nu știm de ce. Știm doar că o să fie cândva. Dacă ești puțin mai norocos, ai ceva prieteni, ai o familie care are altor lângă tine când e nevoie și toți sunt sănătoși. Și tu ești sănătos. Și toată lumea e bine. Când va veni momentul, ei vor fi triști. O perioadă. Apoi vor trece peste. Nimeni nu vrea să sufere pentru mult timp și rămâi doar o amintire. Amintire ce dispare în momentul în care numele tău va fi rostit pentru ultima dată de cineva și atunci vei muri cu adevărat. În final, și cei care mai aveau o vagă amintire despre tine vor dispărea. Totul va dispărea și va lăsa loc pentru un tot nou. În final, nu o să conteze cum te simți acum. Cui îi pasă? Va conta ceva? Are sens să rămâi în zona asta? Dacă nu contează, de ce să nu te simți mai viu ca niciodată? Realizezi acum că pierzi timpul cu gânduri care nu contează? Știu că probabil dacă vei da greș de data asta o să fie o problemă mare. Îi vei dezamăgi pe ai tăi, te vei dezamăgi pe tine, vei dezamăgi pe toată lumea. Nimic nu o să mai fie la fel, dar în final, cui îi pasă? Ce ai de câștigat dacă rămâi trist, mâinit, așa cum ești acum? Ce ai de câștigat dacă rămâi nervos pe ce s-a întâmplat ieri sau pe ce a zis nu știu cine, nici nu mai știu numele? Pe planeta asta suntem doar niște experiențe care vin și trec cât ai bate din palme. Nu mai pierde timpul. Nu știi când se termină totul și trebuie să te bucuri de tot ce ai acum. Poate fi cea mai bună perioadă din viața ta și tu nici măcar să nu realizezi. Călătorește, distrează-te, cunoaște oameni noi, bucură-te de tot ce te înconjoară. Ești fals și te minți extrem de tare dacă spui că nu ai motive să zâmbești. Ai avut o zi proastă? Ai avut o zi proastă. Ai alte N, dar niciodată nu știi valoarea lui N. Nu mai pierde timpul. În final, oricum nu contează.